Conform cererii de răscumpărare, trebuia să fac și o declarație de dragoste pentru mireasă. E simplu, ce pot să zic este că te iubesc mult, mult de tot. Se poate fi mai simplu. Suficient. Da, da. Auzi? Ionuț! Ai fost odată ca-n povești, ai fost ca niciodată dintre echipe românești, echipa preferată. Și ai învins echipe mari, Dinamo, CCA, cu jucătorii cei mai tari, Ploieștiul se mândrea. În cupă și în campionat erai de neîntrecut. Echipa mare de altărat mereu să fie vrut. Ai petrolul, ai petrolul, ai acum echipa mea. Ai petrolul, ai petrolul, luptă și vei câștiga. Ai petrolul, ai petrolul, ai acum echipa mea. Ai petrolul, ai petrolul, luptă și vei câștiga. Aveai un antrenor de soi, te conducea în goană, el nu dădea deloc înapoi, era Ilieoană. Portarul tău cel curajos, Ionescu se numea, și Mircea Tridea cel vânjos prin goluri te servea. Iar Democanu, ce să zic, un jucător vestit, în față nu stătea nimic, pe toți ai iubit. Ai petrolul, ai petrolul, ai acum echipa mea. Ai petrolul, ai petrolul, luptă și vei câștiga. Ai petrolul, ai petrolul, ai acum echipa mea. Ai petrolul, ai petrolul, luptă și vei câștiga. De greu, trăiam cu amintirea, dar totuși noi speram mereu, ne îndemna iubirea. Și iată că într-o bună zi, în cupă te-ai luptat și-ai reușit a cuceri trofeul mult visat. Ai dovedit că poți mai mult, dar trebuie să vrei. Ai luptă, luptă, că-am trecut sub semnul gloriei.